După ce în urmă cu 2 săptămâni ghișeul de afurisenii de la 184 de biserici din toată țara s-a colapsat simultan din cauza milioanelor de români care, disperați de creativitatea mahomedanului neamului la ora de a inventa restricții, s-au prezentat la oficiile specializate ca să-l blesteme pe Arafat să-i se cufurească mierla pe chelie, Patriarhia a anunțat cu toace și clopote începutul unei noi ere a ortodoxiei prin informatizarea sistemului de acatiste, blagosloveni și hule. Printr-un comunicat dat ieri publicității, responsabilul cu tehnologia din cadrul Bisericii Ortodoxe Române, înaltul Softonie, a adus la cunoștința credincioșilor, pe lângă inaugurarea și sfințirea data center-ului de sub Catedrala Neamului, lansarea în Google Play a aplicației Android a Patriarhiei, menită să înlesnească, în toate timpurile și în condiții oricât de vitrege, legătura devoților cu biserica lor. Suntem fericiți să aducem la cunoștința drept credincioșilor că tehnologia a penetrat altarul ortodoxiei și cu binecuvântarea Sfântului Sinod, biserica a făcut pasul decisiv către o nouă eră. Astfel, Patriarhia pune la dispoziția evlavioșilor aplicația Preacucernice Părinte Binecuvântează, patronată de Sfinții Petru, Pavel, Gheorghe și Parascheva, downloadabilă pe site-ul BOR și în Google. Aplicația are ca iconiță oaia și dispune de 3 versiuni, Basic, Pro Family și Business, în funcție de nevoile, dar mai ales de posibilitățile credincioșilor. Pentru modicul preț de 5 euro pe lună, varianta Basic oferă pe lângă posibilitatea participării online la ceremoniile religioase și setarea unei anumite date și ore pentru rostirea rugăciunii, update-uri privind activitatea fețelor bisericești, evenimente, hramuri, pelerinaje și diferite inițiative ale BOR. Abonamentul include un pomelnic și un acatis lunar, un blestem trimestrial și iertarea unui păcat anual, dar avertizează asupra canoanelor dure aplicate de călugări pentru păcate, indiferent de natura acestora. Abonamentul Pro Family, contractabil pentru 50 de euro lunar, oferă pe lângă pomelnice, acatiste și afurisenii nelimitate, dezlegarea de blesteme și iertarea păcatelor până la al 3-lea neam, precum și canoane mai blânde pentru nevrednicie, necinste sau preacurvie. Spre deosebire de abonații pachetului Basic, cei Pro Family beneficiază de spovedanie în săptămâna mare, botezuri fără scufundare și sfințirea gratis de până la 3 autoturisme și 2 proprietăți. În ceea ce privește varianta Full Business, părintele Marafet, economul Patriarhiei, a declarat că a fost realizată în colaborare cu evlaviosul Becali și este destinată, în principal, antreprenorilor de top, firmelor și partidelor politice, este personalizabilă, iar prețul abonamentului este variabil în funcție de opțiunile dorite. Abonații acestui pachet beneficiază de serviciile clericilor ortodoxi din Rusia, Grecia, Bulgaria și România, Patriarhul Chiril al Moscovei fiind personal responsabil de secțiunea blesteme și vrăji. În ceea ce privește reputația acestuia în materie, amintim cazul ziaristului opozant al lui Putin și afurisit de prea înalt, care a rămas fără conținutul cutiei craniene după ce l-a strănutat printr-o fosă nazală brusc apărută pe tâmplă, a unui comediant familial al lui Navalny, căruia prelatul i-a împăienjenit privirea de n-a mai văzut cele 4 camioane care l-au lovit în plin, sau a prințului Paul de România, făcut invizibil prin puterea cuvântului. La solicitarea băbuțelor pasionate de IT transcendental, în toate cele 3 variante se preconizează dezvoltarea unui program de tip Messenger al Domnului și a unui videochat de rugăciune, pentru asta urmând a se instala camere web în bisericile aparținătoare. Întrucât aplicațiile BOR sunt compatibile doar cu variantele de Android recente, doritorii vor fi obligați să achiziționeze telefoane de ultimă generație. Specialistul IT al Patriarhiei, preotul Androidie Eusebeu, ne-a declarat că, în acest sens, se află în pregătire un sfânt legământ cu un furnizor de telefonie mobilă aparținând unui nepot al unei înalte fețe bisericești. Amănunte suplimentare nu am reușit să obținem, căile Domnului fiind, cum știm cu toții, de nepătruns. Cum nimic nu se face în România în deplină armonie și consens, Patriarhia se confruntă deja cu protestele utilizatorilor de iPhone, majoritari mai ales în mediul urban, a căror dispozitive nu sunt compatibile cu aplicația.
Se bănuiește că respectivii au fost instigați pe grupuri dedicate de fostul responsabil IT, preotul Ifonie Ioseanu, care își ispășește canonul pentru crâcnire într-o mănăstire de pe Bâtca Popii, având în dotare doar un wireless hotspot care nu bate mai departe de clopotnița bisericii. Pentru a nu se escalada un conflict între cele două confesiuni, ortodoxii androidali și cei iphonici, Patriarhul României a dat asigurări că aplicațiile se vor dezvolta în curând pentru ambele platforme, evitându-se astfel o schismă deloc plăcută atât domnului cât și operatorilor lui digitali pe pământ.